Dragilor, gata pâinicuțele mele. Încă ard. Miroase la pâine caldă. Sănătate multă vă doresc. Și să faceți pâine în casă, că e cea mai bună. Fac pâine dintr-un kilogram de făină, 7 grame de drojdie, o linguriță rasă de sare și o lingură de oțet, să nu se fărâmițeze după aceea, și 650 de ml de apă caldă. Ridic și las. Ridic și las. Ridic și las. De vreo 10-15 ore, așa. Și peste o jumătate de oră, tot așa, de 10-15 ori. Și a patra oară fac 2 pâinici din coca aceasta, le pun în tavă, le tapetez cu făină, le crestez și le mai las și acolo o jumătate de oră, după care le bag în cuptor timp de 50 de minute la 180 de grade. Pus în tavă la crescut, până la urmă am făcut 6 pitișoare și le mai las aici timp de 20-30 de minute, după care le bag la cuptor la 180 de grade timp de 45-50 de minute până se rumenesc frumos. La cuptor cu pâinici, le-am mai crescut un pic.